Faceți cu mâna. Simona, fă cu mâna la cameră. Ok. Ne prezentăm, da? Pornim. Hai. Ok, haideți să băgăm barca la apă. Deci, atenție, toată lumea, vă mai fac o scurtă precizare, da? Dacă se întâmplă să cădeți din barcă, nu vă prindeți de marginea bărcii, da? Să nu vină raftul peste voi. Vă lăsați pe spate și vă lăsați să vă ducă apa. Unde e apa liniștită, vă recuperăm, da? Ok. Haideți, primii doi urcați în barcă. Piciorul ca... Nu acolo, nu, la ăla din față. Care zice e bine, a? Da, tu dă-te mai în față, așa. Ăla-l bagi, bravo Răzvane. Hai, Adi. Ba da. Nu, lasă așa. Lasă așa. Deci, toată lumea, chiar dacă credeți că știți ce aveți de făcut, faceți ce vă spun eu, da? Când vă spun eu, vâsliți toți, da? Dreapta vâslește. Doar dreapta. Și stânga. Ok, vâslim toți. Tare. Stânga contra. Atât, vâslim. Bun, haideți. Toată lumea. Cadența după cei din față, da? Super apă, ia uite. Hai Răzvane, țipă! Nu Iulian aici să țipe, berbecii! Bun, cadența după cei din față, da? Cadența nu foarte repede. De distracție, așa, da? Când vă spun eu să vâsliți, atunci vâsliți. Bun, vâsliți, dreapta tare, stânga contra. Atât, vâslim toți. Toată lumea vâslește. Mai cu forță. Cu forță! Bine! Aia e! Stânga contra! Atât, vâslim! Foarte bine! Vă odihniți! Vă odihniți puțin, da? Așezați-vă cum, ca să stați confortabil, da? Răzvane, puțin mai în față la căput, așa, și tu, e ok acum?
Hai că o să te pun pe dreapta dacă nu fost, da? Hai, vâzim! Vâzim! Tare! Bun! Superb! Tare! Vâzim! Să ieșim de aici! Nu e ok? Bun, Răzvan, vino tu în spate, lasă-l pe el în față. Vâsliți în față, stânga vâslește tare! Stânga tare! Stânga tare! Bun! Vâslește stânga! Stânga tare, toți odată! Hai stânga, vâslim! Hai stânga, hai! Și dreapta contra! Așa, vâslim toți! E ok, da? E bine ca să vă fixați bine picioarele acolo, să nu cădeți, da? Vâslim, să trecem de bolovani! Haide, vâslim! Vâslim! Mai cu viață! Ne ducem spre malul din dreapta, hai, vâslim toți, tare! Tare! Tare, să ne ducem spre malul din dreapta! Stânga contra puțin, atât, vâslim! Atât, stânga contra, stânga contra! Atât, vâslim! Vâslim! Dreapta contra! Atât, vâslim! Stânga contra! Stânga contra! Stânga contra! Atât, vâslim! Bun! Toată lumea vâslește, da? Să vedem! Scăpăm de asta sau nu? Vâslim tare! Tare! Este! Îi așteptăm pe frații noștri de peste Prut să vină să-i filmăm. Întoarcem barca, stânga contra, atât, lăsați-o. Bine, Adi! N-are nimic. Stânga contra. Lăsați-o puțin. Hai puțin spre malul din stânga. Stânga contra puțin. Atât, hai puțin. Tare! Tare să trecem de bolovanul ăla. Că dacă ne oprim în el... Stânga contra puțin. Atât, văsim.
Hop! Nu-i nimic. Ne lăsăm puțin pe stânga tot. Ridică de acolo. Lăsați-o că ne întoarce apa. Lăsați-o că întoarce apa, da? Stați. Stați acolo, stați acolo. Lasă-o, lasă-o. Bâslește dreapta! Hai, mergem, toată lumea bâslește! Stânga bâslește, dreapta contra! Toată lumea bâslește, toată lumea! Toată lumea bâslește! Hai, să ajungem, hai! Hai să luăm berbecii! Ia uite-l! Bine! Mai cu viață, fraților! Haide! Tare! Sărim bolovanul ăla, haide! Bine! Foarte bine! Vă relaxați? Vă relaxați toți? Vă odihniți, da? Ați obosit? Merge bine. E apă. Nu se umflă chiar așa. Nu e chiar, e? Dar oricum e. Vă relaxați că mai avem mult drum și mai avem de vâslit. Hai, dați-i! 1 1 1 1 așa. Ușor, puțin ușor, da? În cadență, dar tragem ușor. Ați mai fost tot pe Buzău? Pe Cerna? Cum vi s-a părut? A? Pe Cerna, da. Ridicați pagăile! Bă, uitați-vă! Țărane! Hai, văzlim! Nu, s-a întors special, Adi. Să ne salut. Haideți, văzlim! Tare să sărim peste pietre, da? Este! Bine! Tare, tare! Este! Ușor! Spre stânga! Duceți-vă spre stânga! Tare! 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 Dați-i tare!
Trageți tare, trageți! Atât lăsați. Asta e. Tare, când trageți tare, trebuie să trageți! Stați acolo. Urcă-te, Răzvane! Hai, Văslim! Haideți, toată lumea! Toată lumea, hai să luăm bolovanul ăla în piept, ia! Stânga contra! La arata! Hai, Văslim! Stați ușor, lăsați-o să ne ducă ea. Trebuie să o luăm pe mijloc. Ia, pe mijloc, dar trebuie să dăm. Hai, Văslim! Dați! Așa. Văslim! Ei! Hai, să trecem de ei! N-are nimic! Lasă-te, zic-o, lasă Răzvan. Văslim, toată lumea văslește! Văslim! Lăsați barca! Coborâți din barcă! Stați pe loc, da? Stați pe loc! Stai pe loc! Du-te, Răzvane! Du-te, Răzvane! Dă-i drumul! Lasă! Vino încoace, Răzvane! Lasă! Hai să o tragem de aici, vino încoace! Răzvan, vino să o tragem de aici! Hai să tragem în partea aia. Nu, hai să tragem în partea aia. Da. Dă-i lui pagăile și lasă-o barca, lasă. Ține pagăile. Te plec de apa? Te plec de apa? Ia uite. Gata, hai să pleacă. Dar trebuie să o ținem în pula. O ținem. Lasă! Ce face? Lasă-o că este apa, că nu intrăm în ea. Fac pagăile? Da. Hai, urcați! Urcă! Pe burtă urcați, pe burtă! Vin acolo?
Hai, trage. Aruncă de pe but, aruncă pagaia în barcă. Hai, vâslim, vâslim! Hai, dai! Stânga contra puțin! Hai, vâslim! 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 Stânga contra! Bun, hai, vâslim! Vâslim! Stânga contra! Hai și dăm! Dăm! Tare! Stânga! Dă-ți drumul la vale, dă-ți drumul! Dă-ți drumul la vale, pe spate! Te recuperăm acolo! Pe spate, lasă pe spate! Pe spate, lăsați-vă! Agață-te, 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 agață-te! Hai! Dai! Dai, luată! Dai cu mâna, luată! Nu, agață de spatele vechi, de jos, de spate, de spate! Atât. Ok? Nu, nu, de spatele, mă, de jos, de veste, de jos! Da, hai! Și-l tragem sus. Hai, frate, bine. Unde-s mă ceilalți? Hai să văslim la mal, la mal, la mal, la mal. Întoarce-te, dăm în mal. Dă-i doi în partea aia și văslește spre mal. Hai spre mal! Ia, văslim spre mal. Spre mal! Spre mal, tare! Oh, mamă! Nu încerca, stai! Unde e omul? Vino încoace, vino, agață-l de spate, de spate! L-ai tras? Așezați-vă în barcă, jos, toți, jos! Jos, toți! Mă întorc acum, hai să găsim o limbă de pământ. Vârziți spre mal, spre mal, hai, toată lumea spre mal. Toată lumea spre mal. Hai spre mal toți, ca să ducem la bani, hai. Hai, unde e limba aia de pământ, hai. Da. Lăsați așa. Oprim un bolovan și stăm puțin, da? Coborâți toți și țineți barca, da? Fiecare pe partea lui, că aici apa mică. Nu, stați lângă ea. Stați aici, nu, stați aici, pe loc. Puneți-o pe bolovanul ăsta aici. Bun, și așteptăm să mă duc după el. Cum?
dragul domnule, gata? Am văzut, bă, mă întorceam. Bravo, ai ieșit la mal, da? Păi nu, bravo, ieși la mal, aia faci. Numai că... Niciodată, deci dacă te-am văzut că ai rămas acolo, să nu faci alte chestii după aia decât să stai pe loc sau să ieși la mal, da? Da, nu, dar stai că... Că eu oricum... Eu sunt terminat. Ai obosit? Da. Nu mai vâslești. Te pui pe spate lângă mine. Avem altă... Ha? Avem altă variantă? Sincer, nu aș vrea să variantă. E departe? Mai e, da. Dar nu mai vâslești, nu-i problemă. Te fixezi în barcă de tot, te pui în barcă jos. Și atât. Și te bucuri de restul călătoriei. Ai obosit, ha? Da, deci m-a scos tare de tot. Cum? S-a fost. Ai înghițit? Da. E bună că ține de foame. De acum, când mașina asta, vă gemuiți în barcă, tu oricum rămâi în barcă, îi pun și pe ceilalți și ne... cel puțin până să... La prima unde vedem mașina ceva, ce poți să cobori și te duci la mașină. Nu prea poți să... Bun, ieși la șosea, vezi unde e primul loc unde poți să ieși la șosea, da? Ieși la șoseaua principală și unde vă mașina îl trimit pe șosea să te recuperezi de pe șosea, da? Ieși la șosea. Mai merg după aia în jos, în continuare pe șosea. Sau încolo, ce direcție să merg? Să știi că n-am făcut mult, poți să te întorci. Da? Da, poți să o iei pe aici, pe drumul ăsta, înapoi, că e drumul forestier și te duce înapoi. Da, exact pe ăsta, nu ești la șosea, da? Și ne vedem la capăt, da? Ok, nu-i problemă. Ții cursul apei și ajungi înapoi la... N-am mers mult, să știi. A rămas mai puțin. Nu mai poate omul, gata. Nu mai poate. Nu mai are tuplu. Nu mai poate, disperăm. Nu e speriat. Nu mai poate fizic. Azi că știe ce poate și asta e. Bun. Da. Asta scoate nu. Foarte tare. Nu, prin stânga. Nu s-au văzut. Hai încoace. Hai, urcați-vă în barcă. Toată lumea sus. Hai, Răzvan, urcă-te. Hai, fixați-vă picioarele. Hai. E ok? Dreapta vâslește, stânga contra. Stânga, dreapta contra. Atât, vâslim toți. Stânga contra puțin. Vâslim, hai. Dăm bătaie să ajungem pe oamenii aia din urmă.
Nu mai ești permisul, las. Lasă-te. Hai, Văslim. Văslim, da? Merge spre dreapta. Văslim, tare! Bine, stânga contra! Hai că ne așteaptă prietenii. Haideți, Văslim! Văslim! Ușor! Vă odihniți că mai avem niște porțiuni. Ce e, Văslim? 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 Tace, Răzvane. Stânga contra. Atât, Văslim. N-are nimic. Văslim, tare! Tare! Stânga contra! Văslim! Bine! Hai, Văslim! Hai, Adi! Hai, Văslim! Văslim! Tare, se duce spre malul celălalt, tare! Bine, Văslim, hai! Tare! Stânga contra! Atât, tare! Hai, băieții! Păi nu, sunt câte am vrut noi la început. Haide! Bine, hai să luăm berbecii! Stânga contra! Bine, Văslim! Bine! Stânga contra! Hai, tare! Tare! Bine! Ușor, vă relaxați, că mai vine o bucată de drum. Haideți! Văziți! Luați-o înainte! N-are nimic! Nu mai înjura că te prind pe cameră! Stați ușor să ne depășească! Stați ușor! Văzim înapoi toți! Înapoi toți! Înapoi toți! Înapoi! Văzim înapoi, bă! Înapoi văzim! Atât înainte toată lumea! Stânga contra puțin! Atât! Văzim! Ușor! Haideți! Pagăile sus! Pagăile în apă! Văslim! Este! Bravo! Băi, nu vezi, mă, că suflăm în ceafă! Hai să-i ciocnim, haide! Hai să le dăm una în cârcă, haide! Berbecii! Aici, haide!
pe centru pe unde e spuma mai mare, da? Haideți, Văslim! N-are nimic. Mai Văslim înapoi ca să nu... Văslim! Ușor, da? Ușor! Și intrăm în ei, da? Ha! V-am dat un șut, băi! Bine! Ia scuipă, mă, că bate vântul spre tine, hai! Vă relaxați puțin. Cum e, fraților, vă place? E rău, e mișto, frate. Până acum? Păi stai că sunt... Mai sunt, abia n-am ajuns la jumate, cred. A, de... Da, omul a zis că știe limitele. Era ok, nu era ok. Da. Da, mai vrut omul și gata. Haideți spre malul celălalt, haideți! Vedeți cum îi depășim acum, că prindem curentul, hai! Stânga contra puțin. Atât, Văslim! Băi, putorilor, pe unde v-ați băgat, băi? Văslim! Văsliți! Toți! Stânga contra! Atât, Văslim! Ușor! Dați-i cu apă lui Adi, că nu e ud! Ce mai grei, mă, ca o doamnă acolo, băi! Adi mai ușor ca mine! Ce să mai... Hai, putorilor! Hai, putorilor! Că intrăm în voi! Haideți, Văslim, toți! Stânga contra puțin. Atât, Văslim! Văslim! Este! Sus, pagăile, că am ajuns! Nu mai Văslim că n-are rost, intrăm în voi de fiecare dată. Băi, Adi, am crezut că ai o singură doamnă în barcă, dar tu ai mai multe. Haideți, Văslim toți. Văslim spre marul celălalt, hai. Da, toată lumea Văslim până înainte. Stânga puțin contra. Atât, Văslim. Hai. Stânga contra. Foarte bine, foarte bine. Ne înțelegem super ok. Văslim. Ce? N-are nimic. Stânga contra. Stânga contra. Văslim. Văslim tare. Stânga contra. Văslim. Văslim. Dreapta contra.
Văslim, stânga contra! Văslim toți! Bravo! Bravo! Foarte bine! Cum? Da. Hai, Văslim, toți! Toți! Toți, tare! Ne ducem spre malul celălalt, bun? Așa! Văslim, tare! Bravo! Relaxați-vă, relaxați-vă! Bucurați-vă de asta! Nu, nu. Nu, pe apa mică exact aici la... Nu, nu, stați liniștit. Bă, mai taci, mă, din gură. Văslim, hai! Taci, mă, să-mi drept eu, nu mai... Văslim! Văslim! Tare! Văslim! Văslim! Tare! Tare! Bine! E bine! Bravo! Vă relaxați! Pagăile sus! Hai, Văslim puțin spre mijloc. Doar cei din față, ușor, ușor, ușor. Ne îndreptăm spre mijloc ușor, da? Foarte bine. Atât. Noi apă o mai avem? Canci. Nu știu ce s-a întâmplat. Acolo, când s-a răsturnat. Pagăile sus să mă vedeți în poze! Până, băi! N-ați văzut o vacă de fete? Una cu piască galbenă? Da, da! Hai, fetelor! Hai, fetelor! Văsliți! Hai, fetelor! Băi, e apa super, super apa. Nu. Mai e potrivită aici, adică nu e... E super, super mișto a fost. Și o să mai fie tura a doua, Văslim ca lumea, să dăm viteză la toate. E, da! Păi ce sunteți, bă, domnișoare, ca ăia? Ouțele, mă, hai! Văslim, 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 Văslim! Stânga contra! Atât, Văslim! Stânga contra, atât, Văslim, hai! Hai cu berbeci, Adi!
Da, da. Da, da. Hai mă, adică iar vă ajungem, fraților, și de mai puțin ca voi. Uitați-vă prin dreapta, bă. Pagăile sus! Văzlim, hai! Da, da. Stânga contra. Atât, bun. Văzlim. Berbeci! Haideți! Haideți! Văzlim! 1, 2, stânga contra! Atât, văzlim! Văzlim! Îi luăm! Hai, fetelor! Hai, fetelor! Bine! Văzlim! Hai, găinilor! Odihniți-vă, relaxați-vă, să se bucure și ei de momentul lor de glorie. Odihniți-vă, că oricum. Deci apa ne duce singură mai repede decât vă știți voi. Da, da. O domnișoară la tine din barcă, ia uite câte domnișoare ai. Ha? Am țipat după voi să ne așteptați. Am impresia că tu păzlești și cu vocea. Da, da. Mă implic, mă, mă implic. Ce? Ați obosit? Ați obosit? Nu-i răspundeți, mă, lasă-l ții pe el aici din barcă. Dacă ați obosit, dați sutienele jos, fetelor! Sutienele jos! Nu vorbiți că obosiți? Haideți, ușor, să prinde ritmul, da? Ușor, ușor, vâslim ușor, da? Hai, pe stânga, mai e o piatră acolo. Pe stânga mai e o piatră, hai. N-are nimic, mă, trecem peste! Hai. Vomiți după aia! Haideți, vâslim! Tare! Tare! Stânga contra! Stânga contra! Bine, vâslim! Foarte tare, fraților! Bravo! Cum? Cu contra ocolești cel mai bine pietrele și orice. Când ai ajuns în ea, pui contra pe direcția unde e piatra și te întorci pe lângă ea. De-aia aștept până momentul ăla și acolo vă spun contra. Băi, Adi, hai că noi nu mai vâslim, că ne e frică că dăm în voi. Da. Bă, dar eu mai aveam unul în barcă, unde e? Da, cred că facem o piruetă, vreți? A? Facem o piruetă? Unde e apa mai mare acolo? Hai să-i filmăm pe ăștia, hai să luăm în față și facem o piruetă acolo, hai!
Stânga contra puțin. Stânga contra, bine. Atât, Văslim. Văslim. Stânga contra, stânga contra. Stânga contra, bun, Văslim. Dreapta contra. Atât, Văslim. Văslim. Bine! Hai să vedem, stânga contra! Atât stânga contra, tare! Să vedem pe ce am sărit! Ia uite ce am sărit acolo, fraților! Stânga contra! Văzim toți! Ok, văzim toți! Văzim! Țineți-vă bine! Bine! Foarte tare, fraților! Hai, Văslim, Văslim! Văslim! Stânga contra! Atât! Vă relaxați! Vă relaxați! Nu mai vâslește nimeni! Super tare, fraților! Ce-am sărit aia, mâncați așa! Hop! În spate! Văzim înapoi! Atât, atât! Toată lumea înainte, toată lumea înainte! Înainte, înainte! Atât! Sări! Dreapta contra! Foarte bine, foarte bună recuperare! Hai, Văslim! De unde ai venit? Te-a plăcut, ai vrut să te recorești, da? Că nu-i băga la mașină. Nu-i băga la mașină. Haideți, Văslim! Ba da, dar dacă nu e atent, hai, Văslim, ușor, da? Pagaia o prins de aici de sus cu podul palmei, așa, așa, și acum Văslim. Să vezi că vine mai ușor, da? Stânga contra puțin, atât. Ne apropiem de final. Da. Haideți! E, pe spate, pe piept direct, hai! Stânga contra puțin. Adi! Unde ieșim? Pe dreapta, aici. Adi! Nu aici? Hai, Văslim spre mal. Uite aici, pe mal. Stânga puțin contra. Atât, Văslim, hai. Pare să intrăm în mal, hai. Stânga contra. Hai, Văslim. Hai, jos. Lăsați pagăile în barcă. Nu se duc, nu. Eu am luat curentul, mă, nu mi-a pus să se oprească.
Nu, de mânere. Da. De mânere, să știi mânere la sărat. Unde-ți mă demenția? După mașina de spălat. Dacă intrăm în mașina de spălat, trebuie să vă țineți bine, bine. Să vă fixați. Da? Dacă cumva cădeți, vă țineți respirația dacă vă bagă apa la până. Băi, nu nasol, că te lași în barcă, n-are cum să te... Moral, da? V-ați pregătit? Hai! Asta-i fata. Invers. Hai, urcați-vă în barcă, primul de față. Da. Ok, haideți ușor. Dreapta vă crește. În dreapta o luăm. Când vă spun eu, vă băgați toți în barcă, da? Să nu cadă nimeni, da? Stânga contra. Atât, Văslim. Stânga contra. Hai, Văslim. Dreapta contra. Văslim, tare! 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 Stânga contra puțin, atât, Văslim! Văslim! Toți în barcă! În barcă toți! Contra, stânga! Jos în barcă, jos! Jos în barcă! Văslim! Văslim! Stânga contra, stânga contra! Lăsați-o, lăsați-o! Dreapta contra! Uitați-vă, frate, până am trecut! Hai! Ca lumea! Pagaile sus! Hai la mal! Hai la mal! Stai că ieșim după acolo, la piciorul podului. Ieșim după. Să nu, intrăm în limba aia acolo, vedeți unde? Hai, dați-i spre mal, tare! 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 Hop, coborâți! Bravo! A fost cascadoria special făcută cu băiatul ăsta. Ce? Hai, nu-i nimic, că se încălzește. Hai jos! Haideți, luați barca, aruncați fagăile în barcă. Unul pe partea asta, Răzvane, trece aici.
Sau și vreo. Da, da. A renunțat un om că n-a mai putut. Am vâslit înapoi, mă, ca să nu intrăm în Adi.